la dreptate. Și dacă am ceva de spus, cum am intrat acum, Sandule Gemănare, și spun ție, așa spun la toată lumea, am făcut video ăla din ce cauză? Pentru că unul s-a luat din moldoveni, a generalizat, a vorbit în masă, a zis că ai grijă cu când țipam eu la mișto că îl bag pe Ferarul la pușcărie, ați înțeles? Dar care mă cunoaște după stradă știe că eu nu-s cu garda, eu sunt bărbat asumat, ați înțeles? Dar mare ăștia antrenori de box, așa, ei de la București, îți băieți ca lumea. Înțelegi bine limba română. Duceți-vă și băgați-i la că aveți atâtea facultăți. Poate s-o învăța dracu să înțeleagă bine limba română. N-a luat foc nimeni de la București, a luat ăștia. Din ce cauză? Vili a văzut câți mai pămpălăi și paca a presat pe ei. Vili s-a luat de domnul Florin Stănică, l-a înjurat sponsori, a înjurat, nimeni n-a zis nimic. Până la urmă mi-a dat toată lumea dreptate, a zis, bă, dar dacă ăsta a înjurat acum așa pe oricine care era pe stradă cu el, ce vină avea Coco că ăla intră și înjură de dimineața până... Bă, termină mă cu s-a greșit din ambele părți, ai înțeles? Lasă-mă mă cu ștourile lui Mihai și al lui Sandu. Că s-a cu greșelile astea. A zis Coco nu are nicio vină dacă ăla nu înjură. Înjură tot Bucureștiul să moară mama de ea cineva din nu... Lumea în loc să nu-l bagi în seamă, tot îl bagă în seamă. Îi face acolo și-a... Nesimți, pe își cer iertare. Dă-i mă, le iau iertarea în pulă. Ați înțeles? Eu nu înjur, dar iertarea le iau în pulă. Le spune un țăran de la Suri de la Găiseanca. Ăștia crede că cu mine mergi cum face Vili cu ei. Aceia îi înjură și pe urmă că scuză-mă, că nu știu ce. Nu ține, frate, știi toată lumea. Bă, eu nu vorbesc cu prietenii mei de la Brăila, mă, că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Ați înțeles? Când am vorbit pe furiș și mi-a zis să bem o cafea, am niciodată în viața asta n-avem cum să mai stăm la aceeași masă. Nu-ți doresc rău, dar în caz de ne intersectăm vreodată, asta e. Facem ce am fost învățați de mici copii. Ați înțeles? Și acum, bă, fraților, cum a plecat toată treaba? Fac video ăla pentru că m-am enervat, a vorbit din moldoveni. La noi Brăila e Muntenia, dar cum să vorbească un bulangiu de masă, de moldoveni, câți prăduitori moldovenii, pe o vrăjeală de-a mea, care lumea a halit-o, care nu mă cunoaște, ăștia de 13, 14, 15 ani și moșii și babele, după TikTok. Că ăștia după stradă mă știi că niciodată în viața mea n-am cum să mă duc eu să colaborez cu poliția sau treburi socoteli. Bă, și începe ăla să înjuri, a luat foc, ați înțeles, a vrut să-și facă content pe mine. Dom'le, că țăranul ăla a venit la București și nici șmecherii nu se sesizează, să moară familia mea de s-o fi sesizat cineva. Și dacă n-am zis și de Piteasca, și de Domnești, și de Chiajna, și de Chitila, și de Pantelimon de Comună, pentru că ăstea sunt zone limitrofi, adică e de la țară. Bucureștiul are sectorul 1, sectorul 2, sectorul 3, 4, 5 și 6. Panorama aia de om, că nu vreau să-l mai jignesc să moară mama dacă Vili nu-i șmecher pentru ei. Ascultați ce vă spun eu. Le-a umblat la ăștia la setări, în așa hal, de i-a făcut aproape să certe ei amândoi frați între ei. Acum Giovanni, băiatul ăla din Berceni, s-a certat cu el. Eu m-am dus, m-am găsit de la mine, m-am dus singur pe jos, m-am găsit cu băiatul ăla să vorbesc cu el, să-i spun, uite bă frate ce încearcă ăsta, pentru că mie mi-a dat TikTok-urile jos, ați înțeles? Și ca să vorbesc de la el să înțeleagă lumea, bă fraților, eu nu am cum să jignesc prietenii mei de la București, că nu sifoanii sau care a făcut pușcării, bă fraților, a făcut oamenii pușcării, cum să fie sifoanii ăia? Înțelegi? Nici nu trebuia să-i deranjeze vorba mea, dar eu am spus, nu generalizez, dar dacă ăștia surși, ați înțeles, nu că surși, a vrut să pară ei mai importanți decât sunt, dar credeți-mă că ei doi ca frați n-au nici prestanță de băieți pe stradă, pentru ce au făcut că m-au chemat în casa lor și au crezut că m-au lăchit, dar s-au lăchit tot ei pe ei. Bă, ați vrut să faceți o glumă, dar nu va reuși, mă. Nu v-am zis eu la toată lumea că voi ați încurcat țăranul cu mine, mă. Eu sunt calificat din orice punct de vedere și o să vedeți deranjul care o să fie. Ascultați-mă, m-a chemat. Eu știam, mie mi-a sunat telefonul și mi-a zis, nu te duci la sală, pentru că el mi-a zis să nu mă duc la antrenament. Hai, vino pe la mine, sau prima dată m-a chemat acasă la el. N-am vrut să mă duc acasă la el, că n-aveam bani de taxi, ați înțeles? Și m-a sunat pe urmă să mă duc la sală. M-am dus la sală, mi-a zis lumea, nu te duci, stai să mergem noi cu tine, că ăia îți face cheii să te bată. Și eu am zis, băi, eu scoco de la Suri de la Găiseanca și copăta în plus cu minus, mie nu mi-e frică. Eu mă duc acolo și le arăt că am sânge în mine, că oricum eu nu som să mă bat party în party cu golanul ăla, că știi box, dar umblă și cu cuțitul după el. Nu.
Pe stradă nu mai e antrenori de box, ați înțeles? Amândoi de la sălile Budapesta Boxing Gym și gladiatorii. Trimiteți-vă copiii acolo ca primești educații de la ăștia doi ca lumea. Bă, mă duc acolo, era Mihai cu nevasa, ați înțeles, și nevasa lui Sandu. Sandu Gemănaru, șmecher de șmecher, mafiot de mafiot, ați înțeles? Și ce face Mihai? Hai să mergem în vestiar. Pac, mă pun la vestiar. Eu am simțit-o să moară mama, că eu le simt mereu. Domnule, că da, ai dreptate, înțelegi, dar vezi tu că lumea vrea să te bată la București. Bă, care lume, că m-a jurat Ionuța lui Seif, că n-a știut care-i treaba băiatul. Pe urmă l-am sunat pe Gilbert, pe frasul, i-am trimis să... Nu, Gilbert m-a sunat pe mine, i-am trimis video, a zis, bă, dar ce are Ionuț, e nebun, stai că-l sun eu acum. Și îi arăt. Eu am zis pe video, băi, nu generalizez, bulangiu ăla i-a înjurat pe toți, mi-a luat toți prietenii la rând, i-a înjurat de copii, de familii și de morți. Și n-a mai zis nimeni nimic, a stat și aia. Eu le-am spus în felul următor, că eu stau bine pe psihic. Nu mai îl înjurați, nu-l mai băgați în seamă, nu mai urcați cu el sus, că el din asta se hrănește, din asta își face audiență, că ăla e un boschetar notoriu, ați înțeles? Să știți de la mine. Ăla a făcut video ăla, ca să vedeți ce caracter am avut eu față de bucureșteni, a făcut video ăla. Îmi scot șapca în fața lui Cocolino, Cocolino e șmecher, nu trebuia să iartă-mă ca aia, și tot căreală credea că lua pe oricine în căruță, dar n-avea cum să mă ia pe mine, că eu sunt un țăran deosebit. Și îmi bag în toți bucureștenii, îmi fac. Fraierul ce-a crezut? Că eu patinez la vrăjeala lui? Bravo, Vili, și mă fac prietenul lui ca să poată să-mi facă content pe urmă, să zic că îl vedeți, mă, cum i-am dat un pic caldi, v-a vândut pe bucureșteni. Eu ce-am făcut? Eu atunci l-am luat mai tare. L-am luat. Pentru că am zis, băi, mizerii, cum să înjuri tu copiii la prietenii mei, morții la prietenii mei, că eu pe ăștia de la București îi consider prietenii mei, dar de fapt să moară mama dacă o fi prietenii mei. Să moară mama. Deci eu i-am considerat prietenii mei pe ăștia. Ăștia ce face? Mă cheam pac acolo, țaca-paca, vine Sandu. Ștocărel de alea cu briceagul, cu nu știu ce, credea că mă sperie. Eu i-am văzut, am tăcut din gură. I-am zis, bă, frate, dacă tu vrei să mă bați, bate-mă, mă, ești nebun cu capul. El ce face? Nu că m-am jurat pe copilul meu că îți dau 2 palme, dar stai că îți dau un capac, s-a pus la masă, l-a pus pe Lucas, pe fisul să filmezi. Doamne, că îți dau un capac, ți-l dau mai încet, că nu mi-a dat așa să vede pe filmarea aia. Ați înțeles? Și ce a făcut? Că, domnule, că asta e pentru că mi-ai vorbit mie pe ton aseară pe live. Nebunul avea pretenția ca eu să spun ca el, ați înțeles? Dar niciodată în viața asta, bă, tu ești Sandu Gemănaru, tu ești nimeni pentru mine, ești nebun cu capul, eu sunt Coco, eu sunt eu pentru multă lume, tu ești nimeni, tu ești un caracter mizer, și tu și fractul. Și filmează. Am mai făcut o filmare după aia, pentru că eu i-am zis, bă, tu cauți să mă umilești pe mine, tu îi dai satisfacții lui ăla, înțelegi? Și o să vă faceți tot voi de râs. Da, frate, că nu e așa, îl sună pe Binu la telefon, îi dă filmarea lui Binu, că mi-a zis cineva că Binu a pus-o pe TikTok, și ăla să-i dea Dumnezeu sănătate, dacă așa a considerat Binu că e frumos din partea lui, care m-a sunat să-i rezolv ceva până în Anglia pe acolo, care are nevoie, mâncava și pula de un permis fals, că vă și spun care-i treaba, ați înțeles? Ia uitați-l acum, bă, sărăciu, bă, sărăcii ești tu, mă, nu știu, ai înțeles? Sărăcii ești tu, Sandule, și ești tu nesimțit, jură-te pe fitul pe Lucas, dar nu cu parantărăt ca la București, ai înțeles? Jură-te, mă, că nu e așa cum zic eu mă jur pe nepotii meu, să moară nepotii meu dacă Coco minte cu vreo vorbă. Și dacă lumea nu știe, ia uitați că vrea să urci cu mine. Stați să vedeți acum. Adaugă. Te adaug, că nu, ia să vedem. Jură-te pe fitul, pe Lucas, nu cu parandără ca la București, că nu-i cum zic eu. Ești dracu de mizeria, dracu care ești, să moară familia mea. Ești prost, mă chem la tine în casă, ți-a zis ăla pe bunii, ți-a zis, ți-a dat lecții de șmecherii. Mă chem la tine în casă, mizerie, cum ar veni, înțelegi, și îmi faci chei cu fractul, să te umfli tu. Pe nu mai înjosi pe mine, bă, mizerie, te-ai înjosit tu pe tine și pe fractul. Trimiteți-vă, bă, copiii la Budapesta Boxing Gym și la gladiatorii, la Sandu Gemănaru și Mihai Gemănaru.
Bă, tu una la mână, tu n-ai prestanță de băiat, ai caracter zero, ai înțeles și tu și fractul. Și eu am vrut să vă fac un bine, pe când toată lumea mi-a spus nu te antrena acolo, te ducem în altă parte, am zis nu mă, nu, că e prietenul meu să-și facă și el treaba. Sunt 1700 de săli de sport acolo și ai înțeles? Ți-am făcut treaba să-ți iei banii de la sponsor, când a zis fractul când dă 10 milioane am să moară să facă dacă am să vreau vreun ban de la el. Bagă-mă, bă, tu ești fraier, mă, n-ai cum să te bag pe live-ul meu, ești nebun, tu du-te și intră la șmecher, n-ai cum să intri pe live la mine după ce ai făcut. O să am grijă să-ți dau toate gradele jos, te râdă toată lumea, oricum ești de râs și de bătaie de joc. Tu jură-te pe fitul dacă ai tu pe cum și eu m-am jurat pe nepotii să moară nepotii dacă nu e exact cum am făcut eu, băi, n-auzi că sărăcie ești tu, nu știu eu. Știi din ce cauză? Că te-ai vândut pe degeaba. Te-a luat Vili, ai fost fraierul lui Vili. Să moară mama. Vai de capul tău și al lui fractul. Acum căutați să vă... Nu, Mădăline, eu scrie în contract. Eu nu pot să vorbesc cu tine. Te rog eu frumos. Te respect, trebuie să ne batem. Nu te băga, vezi de treaba ta, știi că eu nu iau comenzi de la nimeni, pe mine nu mă pune nimeni să fac live, eu răspund pentru vorbele mele și sănătate. Ați înțeles? Să juri pe fisul, pe Lucas, ca să vedeți o treabă, să facă live, să juri, să dezmintă treburile care le zic eu. Mi-a dat palma și pe urmă gest de mizerie de om. A dat drumul la ăla, credea că mă înjosești pe mine. Ați înțeles? Cu ce dracu să mă înjosești, mă, pe mine, mă, tâmpitule, că m-ai chemat la tine în casă și mi-ai dat un capac și l-ai pus pe fitul. Ești în primul rând un tată denaturat. Bă, nu mă, lasă-mă că și Mihai m-a chemat, mă, la sală. Termină, mă, Ferrari, vezi de treaba ta, te rog eu frumos din suflet. Trăiască copilul tău, dacă nu te respect, vezi de treaba ta, te rog din suflet, nu te băga. Băi, nu te băga, n-auzi, dacă spun vezi de treaba ta, poți să suni pe altcineva și transmite-o lui ăla și spune ăla cum a fost treaba. Mihai m-a chemat la el acasă, îi spre, eu mi-am dat seama, am simțit. Ăștia mi-a zis să nu mă duc singur, să aștept să meargă cineva cu mine, ai înțeles? Care avea cuvânt să nu iasă de alea. Și eu am zis nu, că eu sunt panoramă, eu mă duc, că Scoco și ce, eu îl consider prietenul meu pe ăla și nu-l cred în stare să facă de astea, dar vreau să văd dacă o să facă. Și exact, m-a dezamăgit ca de obicei. Să nu-l bat pe Mihai, pe amândoi ești vinovați. Amândoi au făcut treaba asta în cârdășenii, ați înțeles? Și mi-a zis cineva că o fi așa că Binu o fi dat drumul la ăla, nu o fi dat Binu, nu știu, să-i dea Dumnezeu sănătate lui Binu. Dacă a dat Binu drumul la ăla pe la ei, ăștia ca să se umfle, să se laude între ei, fanfaron de București, să moară mama și nu, iarăși zic, nu generalizez, că e lumii șmecher la București, dar ăștia nu șmecher din niciun punct de vedere pentru ce a făcut. Să moră, mă iei, mă bagi în casă la tine și îmi dai capa. Credeai că mă înjosești tu pe mine și vă percepi pe voi cineva că ați făcut vreo bravură, mă? Să moară familia mea dacă nu ați bătut doi frați pe unul de la grădiniță, cum ar veni. Circ și bătaie de joc. Și nu căuta să mai scoateri cu mine, că lumea pe țară știe că eu nu mint niciodată, ai înțeles? Să moară și m-am jurat pe nepotii meu, poate să audă, stai așa ca să-ți arăt o chestie. Stai așa să-ți arăt o chestie.